Este timpul să ne unim în credință, iertare și iubire. Este timpul ca și Ortodoxia Românească să aibă o voce pregnantă și importantă. Este timpul să mergem împreună pe cea mai sigură cale. Calea spre mântuire. Dacă tot ați ajuns prin zona Moldovei, trebuie să știți că Moldova este o zonă minunată, frumoasă, binecuvântată, plină de biserici și de mănăstiri, dar nu ne lipsesc nici nouă. Vecinii, înjurătorii, curvarii, desfrânații, să nu credeți că aici este raiul pe pământ. Raiul noi îl facem. Cei care cad în asemenea întâmplări vin singuri la biserică să spovedesc, să împărtășesc, iau dezlegarea de păcate, fac canonul și să numesc și ei creștini. De aceea biserica spune așa prin Domnul Iisus Hristos, pe cel ce vine la mine eu n-am să-l dau afară, și tot biserica spune, pe păcătos iubește Domnul, nu-l urăște, așteaptă întoarcerea lui și să fie viu. Nu voiesc moartea păcătosului, ci doar să se întoarcă și să fie viu. Și tot Mântuitorul spune, eu n-am venit să judec lumea. Asta trebuie să ne fie nouă în minte foarte ușor, că toată lumea așteaptă apocalipsa. Dumnezeu când vine se arată, nu dă cu parul. Noi ne dăm cu parul singur atunci când nu păzim legea cea sfântă. Spune acolo, blestemat să fie cel ce face lucrul Domnului cu lenevire. Și voi o să ziceți unde scrie. Vă spun unde scrie, odată în Psalmi și odată în Evanghelia lui Ioan, a lui Matei. Plecați de la mine blestemaților, în focul cel veșnic gătit vouă și satanii și slugilor lui. Și ei vor zice, da, Doamne, da, uite, noi n-am văzut nici sarași, nici goi, nici flămânzi, unii să-ți dăm ție de pomană, că nu te-am văzut niciodată, întrucât n-ați făcut celor mai mici, mie nu mi-ați făcut punct, nu stă la discuții Dumnezeu cu leneșe. În schimb, toată lumea se plânge și, în general, și noi, oamenii, ne plângem tot timpul când e rău, când e rău, când e rău, când e rău, când nu putem, când nu putem. Rău ne-l facem singuri. Când nu suntem serioși, ne numim neserioși, când nu suntem credincioși, ne numim necredincioși, când nu suntem sănătoși, ne numim bolnavi, când nu suntem înțelepți, ne numim neînțelepți, când nu suntem râvnitori, ne numim trândavi, când nu suntem evlavioși, suntem tot neevlavioși. Și atunci, acest ne din față este echivalentul nu vreau să fac, nu vreau să știu, nu mă interesează. Nu pot, nu-mi convine, nu cred, n-aud, n-am citit, n-am auzit. Adică negația este lucrarea diavolului în viața omului. Dacă vrei să faci ceva bun pentru Dumnezeu, poți face, și dacă vrei să nu faci ceva bun pentru Dumnezeu, nu poți face. Așa spun ea, sunt Domnul cel Mare. De va voi omul să va mântui, de nu va voi, nu îți va mântui. Deci totul e în mâna lui. Ca să nu vă plictisesc mult, ca să vedeți cât e de greu pe pământ față de cât e de greu în iad, mi-am adus aminte acum, văzându-mă, o istorioară de demult, eu am auzit-o la părintele meu, prin 80 și ceva. Era un biet bolnav la pat și cum e boala, cu escarii, cu dureri, cu calmante, cu șaiuri, cu pastile, cu suferință, cu anchilozare, mereu zicea, Doamne, dacă aș muri și bine mi-ar părea, nu mai pot răbda durerea asta. Doamne, dacă aș muri și aș scăpa și bine ar fi că nu mai pot răbda durerea asta. Și a apărut Îngerul lui Păzător și a zis, ce vrei creștini? Și tot tivaiți și tot gel, ce-i cu tine? Păi zice, nu știu cât mai am de trăit și am niște dureri atât de groaznice că în clipa asta mi-aș dori și mor. Și a spus așa, îți alegi tu în calitate de creștin să treci peste judecata lui Dumnezeu și să faci o judecată după mintea ta? Cum adică să fac treaba asta? Păi bine, tu ai mai avea de trăit în suferință încă 10 ani. Dar poți să scapi de această suferință dacă mergi să stai 3 ceasuri în iad. O stat el s-o gândit, aș prefera să mă duc în iad 3 ceasuri, numai să scap de 10 ani de suferință, dar mă mântuiesc după aia? Da, te mântuiești, nu-i nicio problemă. Atunci spune lui Dumnezeu că mă învoiesc că nu mai pot de durere. Și imediat îngerul s-a făcut nevăzut și a apărut și a zis, hai, ești pregătit să închidi poala mea, închidi ochii și plecăm. Și când a deschis ochii, s-a trezit în flăcândii iadului. Chie, durere, supărare, deocamdată munca nu s-a atins de el, pentru că era cu îngerul. Și îngerul a spus, fii atent, eu plec și vin să-ți iau peste 3 ore.
Dar dacă ai să strigi insistent sau nu o să mai poți răbda, strigă-mă, Sfinte Îngeri Păzători, nu mă lăsa că nu mai pot. Eu am să vin. El când a dispărut îngerul și când l-a încins, drace, la munci, cum e acolo, cu verde i-a dormit, cu mustrarea conștiinței, cu Tartarul, cu Ghena, cu toate muncile, ne arată ușa pocăință, îți văzeți și moduri de munci în ea. A început să se vaite și a zis, vai de mine și de mine, ce minte am avut eu să spun că vreau aici? Îngerul meu păzitor, vină și mă ia de aici că nu mai vreau nicio clipă. De unde îngerul nu a mai venit? Și s-a văitat, și a strigat, și a strigat, și s-a turburat, și s-a chinuit, și s-a gemut el acolo și nu mai putea. Și a zis, Doamne, n-am putut să cred că poate să fie așa nedrept. Cum să n-aud îngerul ăla păzător, ci pătimesc eu aici să mă lăsă să mă chinuiesc aici? Nu mai vreau să stau aici. Doamne, scapă-mă, Doamne, scapă-mă. Și când a zis a treia oară, a apărut îngerul. Și când l-a văzut pe îngerul, a zis, mă, îngerii, a ții, nu ții rușini? Ai văzut un înger mincinos? Spui că mă lași 3 ore și tu mă lași aici să zac cu zecele de ani? Ce vorbești, omule, tu te auzi vorbind? Cum să treacă zeci de ani? Ce ți s-a părut așa groaznic? Doamne, în clipa asta îți spun îngerii, dacă ar fi să stau până la a doua venire pe patul de boală, până atunci stau de aici, nu mai vreau nici o clipă, nu depinde de mine, mă duc să întreb de Dumnezeu. S-a întors îngerul imediat și eu zis, hai, mi-a aprobat Dumnezeu să te duc înapoi în trup, pe pământ. Dacă o condiție, trebuie să scrii tot ce ai văzut, să scrii tot ce am vorbit și să scrii tot ce ai pătimit, ca să vadă și o alță și înseamnă munca iadului când se culcă pe urechii și cred că mântuirea e așa un fel de harcea parte. Aia m-am dus eu la biserică, am dat-o prespună ca la McDonald's, am întins un pomea, adică la preot și o lumânare, am ieșit, am plecat, am mai fumat o țigară în două biserici, am dosul biserici, am mai aprins o lumânare prin cimitir, ne-am spovedit odată pe an din fugă și atunci când e preotul grăbit și vorba aia, părinte, nu pot să stau că am treabă la servici și cu asta ne-am mântuit, nu e așa? Și zice, mă învoiesc tot ce spui, numai du-mă pe pământ. Și când ajunge să trezește din nou în chilia lui, cu îngerul lângă el, îi spune îngerii, pot să spun o întrebare de-a mea personală, spune-o suflete. Îmi pot spune drept așa, dar cu inima cinstită. Câte sute de ani am zăcut eu acolo până ai venit după mine? De-am mai lăsat în suferință ai uitat. Ce vorbesc, bă, suflete? De-abia trecut să 3 minute. Deci așa se munce de iadule. Așa că binevoiți cât sunteți cu ochii deschiși și vedem răsăritul și asfințitul soarele, să faceți țara 3 mătănii, ziceți acolo un 7 Tatăl nostru sau 7 împărate ceresc sau crezul sau rugășiuni de sară sau dimineață, sculați-l dimineața și faceți 3 mătănii, postiți miercurea și vinerea, spovediți și împărtășiți-vă, nu purtați ură și răutate, lăsați-i pe cei răi cu cei răi și cu treaba lor, ancorați-vă în nădejdea și în credința în Dumnezeu ca să ne putem mântui, că dacă ajungem acolo e vai de noi. În rest n-are rost să vă iau cu glume sau cu amenințări sau cu vorbi dulci. Mântuirea stă într-un mult sfat. Cei ce nu se sfătuiesc cad ca frunzele și iarăși spune în Sfânta Scriptură, cei ce se silesc iau împărăția lui Dumnezeu. Trândavi și puturoși și leneși și păcătoși și nepăsătorii nu moștenesc împărăția lui Dumnezeu. Numai cei ce se silesc o iau pe ea. Amin și Doamne ajută! Amin!